Bună seara, dragii mei! Iată că, printr-un efort susținut, galopant, sper să reușesc să înregistrăm o emisiune întreagă pentru săptămâna aceasta, pentru a vă explica cât de cât, pentru a trece în revistă energiile pentru fiecare zodie în fiecare zi. O să începem, desigur, cu ziua de mâine, 16 februarie, zi de an nou chinezesc, o zi foarte importantă, o zi de lună nouă, evident, când, de fapt, din punct de vedere al lunii lunare, începe și luna de tigru, sub elementul lemn yang. Așadar, ziua de mâine este o zi de iepure, da? Sub elementul pământ yin, deci elementul zilei este pământul yin, acesta este și elementul personal al anului, da? O zi foarte importantă care marchează intrarea în anul chinezesc, în anul câinelui care urcă muntele sau anul câinelui sub elementul pământ yang. Ziua aceasta de iepure le aduce puțin ghinion, din păcate, iepurașilor, pentru că este o zi în care pot să apară obstacole pentru ei, trebuie să aibă mai multă grijă, să fie atenți, să fie precauți. Desigur că aceste amănunte de zodii și de stele ale zilei le puteți găsi în almanacul nostru, în almanacul nostru calendar. Și cei care m-ați întrebat, sunteți foarte mulți care îl caută sub numele de calendar doar pe site-ul nostru pe romaniafengshui.ro. Ei bine, el se numește acum Almanac Calendar. Am schimbat puțin denumirea să puteți să-l găsiți mai ușor, dar ar fi bine să introduceți cuvântul almanac pentru a-l găsi mai repede. Fac acum o paranteză, că mi-am adus aminte, îmi cer scuze, am pus și pe Facebook acest anunț. Marți vă așteptăm pe toți cei dornici să ne mai vedem, să mai discutăm așa, sigur, pe foarte scurt, adică nu e timp de discuții la planul casei acolo sau așa, la librăria Cărturești Verona, din strada Pictor Verona, mi se pare că așa se numește, numărul 1315, aveți adresa exact pe Facebook. Este în zona Ateneului Român, în sectorul 1, în zona Bulevardului Magheru, da? Este o străduță mică. Așa se numește librăria Cărturești Verona. Este un loc foarte drăguț, foarte frumos. La ora 18 vă așteptăm pe toți cei care doriți să vă semnăm calendarele sau să achiziționați calendarele și nu ați apucat almanacul acesta al nostru pentru 2018. Vom fi marți pe 20 februarie în această locație menționată. Bun, revenim asupra zodiilor. Deci, iepurii nu sunt foarte bine aspectați. Lor le trebuie amuleta cu pagoda celor 5 elemente pentru această zi. Deci, ca să înceapă totuși anul cu dreptul, ar trebui protecție mai multă și eventual și o amuletă de protecție. Cum e silaba hum, silaba om, sunt mai multe, așa cum vi le-am prezentat în emisiunea aceasta pe care am făcut-o mai specială. Pentru dragoni și pentru nativii șarpe, o să-i luăm împreună, pentru că sunt reprezentați, bineînțeles, de aceeași stea a zilei. Sigur că reacționează puțin diferit la momentul acesta al zilei cu zi de iepure și se află totuși, au, bineînțeles, elemente diferite la bază. Dar ambele zodii au o zi bună. Asta este important. Au o zi în care pot să pună bazele unor afaceri noi, unor proiecte, unor relații noi, da? Deci pot să bată palma pentru ceva foarte important pentru viitorul lor. Așadar, capul sus și ochii deschiși larg, pentru că apar oportunități și ajutoare. Nativii cal au o zi de penalizare tocmai pe sănătate, care este, după părerea mea, cea mai serioasă. De fapt, îmi știți părerea, sănătatea e pe primul loc, după părerea mea. Atenție mare pentru cei care se știu cu probleme de sănătate, mai ales cei care au probleme cu inima sau cu circulația. Pot să apară dureri de cap, migrene și alte probleme, chiar și cu articulațiile sau până și cu sistemul digestiv. Deci, mare grijă la aceste aspecte, încercați să le tratați, sigur, atât cât se poate și să nu lăsați lucrurile să se dreagă de la sine, să se rezolve de la sine. Pentru nativii oaie, o zi foarte, foarte bună, de bun augur, cu dragoste, cu înțelegere, carismă, ei sunt foarte carismatici, bine văzuți, este și o zi de aliat. Excepțională ziua pentru comunicare, în primul rând, și pentru învățătură, pentru cei care au nevoie să stea, să se focuseze, să se concentreze pe ceea ce au de învățat.
De asemenea, foarte bună pentru nativii oaie și nativii maimuță la interviuri. Deci dacă au nevoie, au un examen sau au un interviu, nativii oaie și nativii maimuță ar trebui să o ducă cel mai bine din acest punct de vedere. Nativii cocoși, atenție mare la această zi, este o zi de iepure, evident, care este dușmanul lor și poate să le creeze probleme. Ba mai mult, poate să le creeze niște probleme pe sănătate, pentru că este acolo o energie destul de periculoasă, care le poate da o potențare a problemelor lor de sănătate. Deci mare grijă pentru nativii cocoși, ar trebui să poarte o amuletă pentru sănătate sau un pandantiv sau măcar un inel din acela Medicine Buddha sau o brățară Medicine Buddha. Nativii câine, excepțională ziua, cea mai bună pentru nativii câine și nativii mistreții, sunt cei mai fericiți în această zi de 16, sunt cei mai avantajați, cam din toate punctele de vedere, deci și cu dragostea și cu relațiile în general, cu banii, cu poziția socială, cu modul cum sunt priviți. Deci, în mod normal, nu ar trebui nici pentru nativii câine, care străbat evident o zi de prieten secret, și nici pentru nativii mistreți, care străbat o zi de aliat, dar și cu stele, cu niște energii extraordinar de bune, nu ar trebui să existe impedimente, sincer. Deci ei sunt fericiți în această zi, avantajații, aș spune. Și următorii, o să vedem, sunt bivolii și tigrii. Bun, am ajuns la șobolan până una alta, are o penalizare, cumva se poate certa. Clar va avea niște înțelegeri de dimineață, atenție mare, mare de tot atenție, n-am cuvinte să stresez acest aspect, în intervalul orar 11-13. Da? Este ora de cal care creează o dublă penalizare. Deci mare grijă cu cine se ceartă. Să nu se pună de-a curmezișul șefilor, colegilor de muncă, își poate crea niște dușmănii pe viață într-o două ore. Da? Sau poate chiar mai scurt timp. Mare grijă, șobolanii, nu vă certați, ați intrat în această zi de 16 deja pe steaua 5 anuală și cu această problemă de ceartă, atenție mare cei care aveți procese, nu o să fie de bun augur ziua de azi, adică de 16, că vorbim despre vineri. Atenție mare ce faceți, atenție purtați o amuletă a celor 3 celești, este esențială împotriva acestei energii. Am ajuns la bivol și la tigri, așa cum spuneam. Ei bine, ei au o stea de victorii, de succes, de succes cam pe toate planurile, aș spune. Deci victorie, nu numai la locul de muncă, înseamnă că sunt victorioși și ei în sine. Nu mai spun despre cei care au examene, deci clar ies victorioși. Cei care au interviuri, au conferințe de susținut, au ceva de făcut, ei sunt în centrul atenției, sunt bine văzuți, sunt promovați, e posibil să obțină chiar o promovare. Mai ales tigrii, că într-o zi de iepure, tigrul poate să obțină o creștere în plan personal. Da? Dar și bivolii sunt foarte bine reprezentați, cu toate că ei au intrat acum, atenție, pe steaua anuală 3, vă spuneam că aceasta populează sectorul de nord-est, adică al bivolului și al tigrului. Deci trebuie să fie cu precauție tot anul la ceea ce vorbesc, la cum comunică, însă ziua de vineri 16 februarie este excepțională pentru a fi victorioși la locul de muncă în ceea ce își doresc ei. Ziua de sâmbătă, 17 februarie, este zi de dragon în sub-elementul metal yang. Pentru dragon și pentru nativii șarpe, mare grijă la posibile mici accidente. Spun mici, da? Că nu înseamnă că trebuie să fie mari, dar trebuie să aibă grijă. La posibile violențe în plan fizic, poate cineva să vă agreseze sau să încerce să vă agreseze verbal și voi să săriți la bătaie. Deci, mai ales dragonii, aveți grijă, nu faceți aceste lucruri, aceste impulsuri, să nu aveți aceste impulsuri de moment, pentru că vă pot pierde. Atenție la furturi ale obiectelor personale, deci atenție unde vă puneți geanta sau unde vă parcați mașina, da? Și, bineînțeles, aș spune, fiind și sâmbătă zi de weekend, atenție mare la cheltuieli, puteți să pierdeți banii, așa să vă scape printre degete. Folosiți, dacă puteți, amuleta cu rinocer și elefant să o aveți asupra dumneavoastră. Nativii cal, în această zi de dragon, sunt destul de prost aspectați pe ceea ce înseamnă comunicare. Mare grijă cum rostiți și cum vorbiți și cu ce ton și cu cine anume alegeți să vă certați dacă chiar doriți acest lucru sau dacă chiar totuși nu puteți să vă stăpâniți. Deci încercați să vă stăpâniți și să purtați amuleta celor 3 celești.
Nativii oaie și nativii maimuță sunt, este ziua, de fapt, pentru ei este ziua cea mai slabă din săptămână, este zi proastă mai ales pentru nativii oaie. Nu există nici compatibilitate cu ziua de dragon, dar este o energie malefică pe ei. Trebuie să poarte pagoda celor 5 elemente, dacă mă întrebați care e mediu, cele ar trebui și maimuțele și oile. Dar dacă pe maimuțele ajută ziua de aliat cât de cât să mai iasă din impas, nativii oaie nu sunt prea ajutați, așadar trebuie să stea puțin mai în banca lor, să-și vadă de treburile lor și să nu provoace fie discuții, fie probleme. S-ar putea deja sâmbătă să se simtă cumva mai slăbiți, mai obosiți, mai irascibili chiar, deci mare grijă, da? Pentru nativii cocoși, este o zi cu victorii, cu succes, foarte bună, excepțională, poate cea mai bună zi din săptămână. Pentru cei care lucrează, clar va fi cu un mare succes. Pentru cei care nu lucrează, o zi bună la modul general din toate punctele de vedere. Este și zi de prieten secret, să nu mai spunem asta. Sunt avantajați din multe puncte de vedere, și cu banii, și cu relațiile, și cu dragostea, da? Și la locul de muncă pentru cei care lucrează. Pentru nativii câine, o zi cu probleme, dacă cea anterioară a fost atât de benefică, ei bine, acum vine și o zi de dușman, cu o energie foarte dubioasă, da, în sensul că le poate da când bune, când rele, dar fiind și zi de dragon, atunci nu le dă decât mai multe rele. Deci mare grijă sâmbătă de la cheltuieli până la sănătate, da? Sunt mici probleme și obstacole care pot să apară în calea voastră, nu neapărat din cauza voastră, cu toate că și voi în această zi de sâmbătă s-ar putea să vă puneți singuri restricții și probleme, să vi le faceți voi cu mâna voastră. Atenție la comunicare, aș spune, cel mai mult. Nativii mistreți nu sunt atât de prost aspectați precum nativii câine, pentru că nu se află într-o zi de dușman, pentru ei dragonul nu reprezintă dușmănie, însă au și ei când bune, când rele, sigur mai puțin rele de data aceasta la mistreți, mai mult bune. Din punct de vedere al sănătății, în primul rând, trebuie să aveți puțin mai multă grijă, dar nimic grav, absolut nimic grav, deci nimic serios. S-ar putea să fiți și voi puțin mai obosiți și să fiți cumva așa mai meteosensibil, să spunem. Însă, totuși este o zi bună pe ansamblu, cam din toate punctele de vedere, adică și cu aspectul financiar și cu aspectul muncii pentru cei care lucrați în această zi de sâmbătă mistreți și pentru relații, o zi bunicică. Nativii șobolan, în sfârșit, se mai temperează și se mai echilibrează după această zi care n-a fost prea grozavă, cea de iepure anterioară de vineri. Pot să vă spun că totuși trebuie să se odihnească chiar și cu această energie benefică. Sunt într-o zi de aliat, îi ajută cu foarte multe. Sunt foarte carismatici, sunt în centrul atenției, s-ar putea să vorbească mai mult în această zi de sâmbătă. Dacă vă duceți la vreo petrecere sau vreun eveniment, sunteți foarte bine văzuți și puteți să aflați lucruri noi și să vă faceți o nouă relație pentru cei care sunteți singuri. Dar dacă nu sunteți singuri, o să cunoașteți oameni noi și o să vă facă mare plăcere și s-ar putea să rămâneți în relații foarte bune cu acești oameni care vă devin prieteni. Nativii bivol sunt într-o zi cu probleme pe planul sănătății, mici probleme, nu mari, da? Care le pot da de furcă. Atenție, evitați locurile aglomerate, locurile, mă rog, mai neplăcute pentru voi, care vă pot afecta atât din punct de vedere psihic cât și fizic. Da? Sunteți ceva mai obosiți, probabil că ați muncit mai mult și dacă nu ați muncit mai mult decât de obicei, este o zi în care nu vă simțiți chiar așa de potenți, chiar așa de activi, chiar așa de energici. Nativii tigru sunt și ei afectați de această energie care îi ține cumva sub nivelul lor de energie și de activitate, pentru că ei sunt foarte activi. Încercați să nu fiți impulsivi și să vă țineți temperamentul sub control. E posibil să apară o mică ceartă cu cineva sau o mică dispută verbală, să o numim. Încercați să nu vă enervați pentru că vă va afecta în planul sănătății. Nativii iepure sunt bine reprezentați în această zi de sâmbătă, 17 februarie.
o zi bunicică, o zi în care apare cineva care le dă un sfat bun sau poți să ceară un sfat de la cineva, de la cine consideră ei. Pot să apară oameni noi în viața lor și ei, dacă socializează, să știți că chiar le recomandăm acest lucru, să socializeze sâmbătă, pot să-și creeze o relație foarte plăcută. Pentru ziua de duminică, 18 februarie, o zi de șarpe sub elementul metal in, acesta este elementul zilei, nativii șarpe și nativii dragon sunt vedetele, să spunem, în această zi din zodiac, o duc cel mai bine. Este tot ce înseamnă prosperitate care vine spre ei, mulțumire sufletească și stare de bine, da? O zi foarte, foarte benefică din toate punctele de vedere. Nativii cal sunt foarte bine aspectați și ei, au o zi de dragoste, aș spune. În primul rând, dragostea la ei este, să spunem, primează, da? Deci acesta este aspectul cel mai favorabil, sunt carismatici, sunt plăcuți, iubesc, sunt iubiți, li se arată acest lucru, le sugerăm dacă doreau să plece, eu știu, pentru o vacanță de acum încolo, pentru o săptămână, aceasta este ziua de plecare foarte bună, sau oricum pot să își facă un plan pentru viitor în această zi legat de vacanțe sau legate de cuplul lor, de relația lor, de dragoste. Și pot să ia chiar decizii importante legate de aceasta. Pentru nativii oaie este o zi minunată și pentru ei, din multe puncte de vedere, dar mai ales al celor care muncesc sau sunt implicați într-un business sau o afacere proprie, le merge totul strună în această zi de duminică, se rezolvă multe lucruri, parcă se dă drumul la tot ce a fost blocaj și pot să aranjeze, pot să pună bazele sau să se gândească la ce au desemnat pentru ziua următoare sau mai precis pentru peste două zile, pentru că ziua următoare n-o să fie bună. Deci o zi bunicică din multe puncte de vedere, dar mai ales legate de prosperitatea lor, de job, de bani, deci de poziția lor socială. Nativii maimuță, și mai bună ziua pentru ei, pentru că străbat ziua de prieten secret, șarpele, da, este prietenul secret și e zi de șarpe, și au parte de mentor bun, de un sfat bun, de o îndrumare extraordinară, de ceva care le aduce prosperitate în viitorul apropiat. Nativii cocoși sunt destul de prost aspectați la capitolul sănătate, ceea ce ajută este, bineînțeles, aliatul lor ca zodia zilei, dar nu e suficient pentru a bara această energie dublă de boală. Nu uităm că ei deja au intrat pe steaua bolilor anuală, da? Care atunci când se dublează poate crea cu adevărat probleme. Cu toate că nativii cocoși, știți, de la extravaganță au niște parametri buni, ei bine, acum trebuie să fie mult mai grijuli cu sănătatea lor, nu mergeți pe la cimitir, nu mergeți, dacă s-ar putea, nici pe la mall în spații aglomerate, poate că încercați să nu mergeți la film tocmai duminică, poate mergeți sâmbătă sau vineri, da? Pentru că sunt zile mai bune pentru voi. Evitați aglomerațiile acestea. Bun. Nativii câine. Excepțională ziua. Foarte bună. Foarte bună. Mai ales pentru cei care au activități concrete, deci cei care nu stau pe loc, fie că muncesc în curtea lor sau muncesc în casă sau eu știu cu ce muncesc, au spor la treabă. Foarte mult spor și rezultate foarte bune. Nativii mistreți, spre deosebire de câini, străbat o zi de semn conflictual. Așadar, sunt puțin trași înapoi, chiar dacă au această energie benefică, mai apar mici obstacole, fie din afară, fie pe care și le pun chiar ei înșiși. Deci, totuși, fiind zi de duminică, odihniți-vă mai mult, nativii mistreți, și încercați să faceți una alta tot ceea ce v-ați propus, dar nu, să nu aveți așteptări foarte mari. Nativii șobolane, aici e o problemă, la ei este o problemă, pentru că se dublează această energie malefică, ei să nu uităm că au intrat deja pe steaua 5 pe 16 februarie, stea anuală, stea malefică, cea mai malefică dintre ele. Așadar, mare, mare grijă, încercați să nu vă extenuați și s-ar putea să vă simțiți prost sau să fiți extenuați, încercați să vă odihniți. Aceasta e un sfat, cum să spun, foarte actual și foarte pertinent, pentru că, într-adevăr, ei se pot simți obosiți și fizic. Nativii bivol au o zi de posibile certuri și neînțelegeri sau
cumva se simt ei neînțeleși, pentru că este și zi de șarpe, e adevărat că îi ajută aliatul lor, ei se vor simți cumva, fie vor fi neînțeleși zodiacului în ziua de duminică, fie vor avea parte de ceva neplăcut din punct de vedere al disputelor sau discuțiilor între ei și șefi sau colegi, dacă lucrează, iar dacă nu lucrează, pot să se certe în familie. Atenție mare, pot să se certe cu partenerul de viață sau cu familia din care provin ei sau cu copiilor, da? Tigrii au o zi de ușoară penalizare, aș spune, mai ales atenție între intervalul orar al maimuței, deci între orele 15 și 17, da? Atenție mare, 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 pentru că atunci vă puteți certa, chiar fără să vreți. Da? Veți fi cumva atrași într-o dispută, deci dacă cumva luați masa în familie sau vă întâlniți cu familia, încercați să stați puțin mai domoli și să nu vă ambalați. Da? Nativii iepure sunt prost aspectați în această zi din punct de vedere al cheltuielilor excesive, dacă își pun mintea să cumpere foarte multe lucruri, deci aș zice să nu o facă în această zi de duminică. Atenție mare la accidente și nu plecați la drumuri lungi în această zi de duminică, pe 18 februarie. Nu plecați la drumuri lungi sub nicio formă, dacă puteți. Ziua de 19 februarie, luni, este zi de cal sub elementul apă yang. O zi benefică, culmea aliaților calului, dar nu calului. Deci calul nu are o zi benefică, are o zi de probleme mici pe sănătate, care îi pot da, îl pot speria nițel, nu e ceva grav, dar totuși trebuie să aibă mai multă grijă. Nativii oaie sunt foarte bine aspectați, mai ales la capitolul dragoste, relații bune, în general, comunicare bună, învățătură, examene luate cu bine, interviuri luate cu bine, deci tot ce înseamnă beneficitate pe dragoste și învățătură, acolo e, la oaie. Și este și zi de prieten secret pentru ei. De asemenea, nativii maimuță au parte de o energie foarte benefică, legată tot de dragoste și de relații în general, comunicare beneficiată pentru ei, adică care îi beneficiază pe ei. Nativii cocoși sunt destul de prost aspectați în această zi de cal, nu prea sunt ajutați și se simt foarte obosiți. E posibil să aibă un deficit de energie accentuat în această zi de luni. Să nu se sperie, este vorba până la urmă doar de o zi, dar trebuie să aibă și precauții atât cât se poate și să nu tragă de ei la maxim. Deci nu munciți peste program în asemenea zile când apar aceste energii de extenuare, de oboseală accentuată. De fapt și corpul vă spune, nu trebuie să vă spun eu. Nativii câine. Am spus că sunt foarte bine aspectați toți aliații calului în această zi de cal. Nu numai pentru că sunt aliați, ci pentru că au o energie absolut, știți, e vorba asta, demențial de bună. Este o zi cu multe facilități și cu multe oportunități și cu multă beneficitate în general pentru nativul câine. De asemenea și mistreții au într-un procent asemănător parte de noroc și de relații bune, de ca lumea să vină cumva spre ei, să întâmpine tot ceea ce spun ei cu bine. Pot să fie auziți, pot să fie mai vizibili, pot să fie mai fericiți, pot să obțină un bonus de un anumit fel, li se propune ceva benefic. Deci iată că și mistreții au o zi foarte bună, în mod normal. Nativii șobolani trebuie să aibă grijă pentru că este și zi de dușman și se pot certa la greu dacă nu. Atenție celor care au procese, da? Revin asupra acestei probleme. Mare grijă în această zi de luni. Nu e deloc de bun augur pentru nativii șobolani. Iar nativii bivol și nativii tigru, așa cum spuneam că tigru, da, este beneficiat ca și câinele în această zi, au parte de succes la locul de muncă, mai ales în afacerile proprii. Pot să bată palma, pot să semneze contracte, pot să ia decizii foarte importante, pot să facă foarte multe lucruri legate de serviciul lor. Nativii iepure sunt o zi de penalizare maximă, o zi cu mari obstacole, mare grijă, mare, mare, mai ales în intervalul orar al calului, adică între 11 și orele 13,
pentru că se dublează această zodia calului și le poate crea o dublă penalizare, deci mare grijă, și la aspectul sănătate, în primul rând. Bun, ziua de 20 februarie, când vă spuneam că noi o să fim la librăria Cărturești Verona și vom semna acele calendare, este o zi de oaie sub elementul apă in, pentru oi și pentru maimuțe o zi destul de slabă, ca să nu spun chiar proastă, pentru nativii oaie mai ales, dar și pentru maimuțe aproape deopotrivă. Au o energie malefică acolo care nu influențează în bine. Atenție mare, se activează odată cu începerea anului acea energie a casei in, casa cimitirelor, care se află pe sectorul de sud-vest 2, exact între oaie și maimuță. Când aveți nativii oaie, când au această energie și maimuțele se confruntă cu această energie malefică, este foarte important să aveți asupra voastră, o să vă arăt imediat și urma să vă arăt în emisiunea precedentă în care v-am povestit despre remedii, amuleta casa in se numește, da? Sau mai mult yang decât in, de fapt așa este denumită. Iată simbolul, este o amuletă oglindă, foarte puternică și benefică de purtat de către nativii oaie și nativii maimuță. Atenție mare, atenție, atenție! Aveți această energie, din păcate, sunt trei zodii afectate, oaia, maimuța și iepurele. Cele mai afectate dintre acestea trei sunt iepurele și oaia, da? Pentru că ei privesc către această energie. Atenție, maimuța o lasă în spate. Asta nu înseamnă că maimuța nu poate fi influențată. Casa in înseamnă că cineva din familie vârstnic poate să moară sau poate să se îmbolnăvească mai serios. De asemenea, dacă nu este cineva din familie mai vârstnic, poate să fie un amic extraordinar de bun, un prieten adevărat, dar mai vârstă decât nativii iepure, oaie, respectiv maimuță. Și plecarea acestuia sau îmbolnăvirea aceluia poate să le dea lor un stres imens și un sentiment din acesta de neputință. Deci este foarte important să aveți această amuletă, oile, maimuțele și iepurii. Bun. Repet, în această zi ar trebui purtată această amuletă de către nativii oaie și maimuță, în mod special pentru că vă confruntați cu energie malefică. Nativii cocoș. În sfârșit o zi bună, de alergături multe, dar de rezolvare de multe chestiuni. Chiar și chestiuni minore, chestiuni de bază, chestiuni care, mă rog, trenează de ceva timp. Bun. Am ajuns la câine. Câinele are o zi așa și așa, știți? Este vorba despre problema sănătății unora. Dacă se știu cu probleme de sănătate, pot să revină. Dacă nu se știu cu probleme de sănătate, pot să apară probleme de sănătate minore, însă la modul dureri de cap, dureri musculare, dureri de coloană, dureri de spate, dureri de diferite feluri. Mare grijă totuși pentru nativii câine să nu vă expuneți în locuri în care se fumează mult sau încercați să fumați voi mai puțin dacă se poate. Ce sfat e acesta, vă dați seama, să fumați mai puțin dacă fumați. Însă nu este o zi bună, vă puteți îmbolnăvi, puteți să luați o gripă sau o viroză, ceva. Aveți grijă, da? Bun, nativii mistreți sunt ceva mai bine aspectați, îi ajută și ziua de aliat, recunoaștem. Trebuie și ei să aibă grijă la aspectul sănătate, dar nu este atât de pronunțată problema cum este la câini. Nativii șobolan au parte în sfârșit de o zi bunicică, cu toate că ziua se desfășoară sub semnul oi, care nu le este prietenă, însă pot să se mai degajeze de anumite probleme și să se simtă ceva mai largul lor, pot să comunice mult mai bine, nu mai au obstacole pe acest nivel, la acest nivel. Și puteți să petreceți puțin mai mult timp, chiar se recomandă, cu familia sau cu persoana iubită, da? Pentru șobolani. Nativii bivol au ziua cea mai proastă din săptămână, este și zi de dușman, dar au o energie de boală efectiv asupra lor. Ce să vă spun? Grijă, da? Precauție legată de sănătate. O amuletă de sănătate, aceea cu Medicine Buddha sau cu Garuda, care vă place mai mult, ar fi foarte necesară. Foarte necesară, măcar în ziua aceea să o purtați, dacă nu chiar tot anul. Vă puteți enerva din discuții, să aveți un temperament mai necontrolat, ceva să se iște acolo, fie la locul de muncă, fie cu familia, fie cu un prieten.
sau o persoană, pur și simplu, atenție în trafic, atenție cum vă manifestați, pentru că puteți să pierdeți relații chiar. Nativii Tigru, nici ei n-au o zi benefică, nici ei nu sunt pe val, nu sunt cine știe ce bine aspectați deloc și ei sunt afectați în planul sănătății. Ceva mai puțin decât bifolul, pentru că ei nu străbat o zi de dușman, dar nici pentru ei oaia nu este de mare ajutor. Deci nu îi ajută cu absolut nimic, nu e vreo zi de aliat sau ceva, astfel încât trebuie să aibă totuși mare grijă la capitolul sănătate și bineînțeles că și grijă în trafic, așa cum am spus și la bifol. Nativii Iepure, în sfârșit o zi minunată, foarte bună, de refacere sub toate aspectele, mai ales în plan financiar, al poziției sociale, locul de muncă, cu relațiile cu alții, puteți să semnați ceva important, puteți să începeți un proiect, puteți să faceți ceva poate pe care nu l-ați mai făcut, cu curaj, da? Și să nu aveți nici un obstacol. În mod normal, sunteți chiar ajutați, deci, de anumiți oameni sau de un singur om, dar un om cheie. Nativii Dragon au o zi de pierdere financiară, mare grijă, și destul de tracastați și o zi destul de nervantă poate să fie. Și vouă atenție în trafic, atenție cum vă cheltuiți banii. Ar fi bine ca în această zi să nu mergeți deloc la cumpărături sau dacă aveți de plătit facturi, puteți să o faceți pe 21 februarie, mult mai bună ziua pentru acest aspect. Cumva puteți să pierdeți bani și puteți să vă accidentați. Deci mare grijă. Căzături, chestii stupide, știți, minore, care pot să vă întoarcă ziua pe doza, că nu chiar săptămâna. Nativii Șarpe, nici ei nu sunt foarte bine aspectați și ei au aceeași energie precum dragonii. Atenție la cheltuieli, atenție la mici accidentări și nu vă enervați. Nu, s-ar putea să vă sară țandăra, pur și simplu. Nu fiți agresivi, da? Sub nicio formă, nici verbal, nici fizic. Nativii Cal sunt în zi de prieten secret, dar se pot certa. Iată, și ei au o energie de ceartă, de procese, de lucruri neplăcute din punct de vedere al aspectului comunicării în general. Comunicarea lasă de dorit. Fie e vina voastră că nu știți să vă exprimați anumite gânduri, anumite sentimente, sau altcineva vi le răstălmăcește aceste vorbe. Să nu vă enervați, încercați să vă țineți sub control cumpătul. Purtați amuleta celor trei celești în această zi. 21 februarie, ziua de miercuri, o zi de maimuță, sub elementul lemn yang. Este o zi în care maimuțele se simt bine, sunt la ele acasă, cum se spune, este și ziua lor, în sensul că e zi de maimuță, dar au și o energie foarte benefică de ajutor, de intuiție, sunt foarte inspirați. Orice decideți în această zi este o zi de foarte bun augur pentru toate maimuțele, indiferent de anul de naștere, da, ce element aveți în anul de naștere. Pentru nativii oaie, pentru că se află în același sector, mai ales pentru femei, o zi minunată, foarte bună, de luat decizii importante, sunteți și voi inspirați, aveți cumva un dar, să spunem așa, de a vorbi, de a comunica și să fiți și să pătrundeți cumva la oameni. Puteți să negociați astăzi și oile și mai mulți pot să negocieze cu succes, pot să ia decizii importante, pot să inițieze un proiect, pot să semneze acte, puteți să vindeți, puteți să cumpărați, deci este o zi foarte bună, foarte bună. Și aveți parte și de ajutor. Nativii Cocoș, o zi bunicică pentru negocieri și pentru afaceri, dar o zi cu o energie de boală. Ceea ce înseamnă că trebuie să o lăsați puțin mai ușor cu munca. Voi sunteți și muncitorii zodiacului, voi sunteți cei care trageți, munciți. Ei bine, lăsați-o mai ușor pentru că vă poate afecta. Deci, o zi minunată din punct de vedere al succesului financiar și al negocierilor și al semnării de acte, ce doriți dumneavoastră. Dar ceva vă va enerva peste măsură, ori s-ar putea să obosiți pur și simplu. Este o zi în care nu e de glumă cu aceste energii, da, de boală. Nativii câine și nativii mistreț, o zi foarte bună. Pentru nativii mistreț avem o mică, pentru cei care lucrează cumva la orele foarte de ore, ce
ce mai noaptea, spre dimineață, da, pentru nativii mistreți, atenție mare în, cu condusul, sau, deci, traficul nu este mare la orele acelea, adică între orele 3 și 5 dimineața ne referim, ca să fim mai exacti, da? Între 3 și 5 dimineața, pentru mistreți, dacă nu dormiți și trebuie să munciți sau trebuie să plecați la vreun drum, nu plecați în acel interval orar, mai amânați cu aceste două ore, deci plecați în intervalul 5-7 dimineața, dacă nu se poate altfel. Nu este deloc un interval bun. Dacă unii dintre voi nu o să vă simțiți bine, nu vă speriați. Este o penalizare care se creează pe sănătate, dar în mod normal o duceți bine după. Adică doar intervalul acela orar e bine să vă prindă dormind. Asta era ideea. Nu treji. Pentru că treji s-ar putea să nu vă iasă lucrurile așa cum ar trebui sau așa cum vă doriți dumneavoastră. Asta pentru tigri. Da? Asta e pentru tigri și pentru mistreți în același timp. Atenție! Și pentru tigri și pentru mistreți. Da? Eram la mistreți, ca să nu vă zăpăcesc. Am ajuns la șobolan. Șobolanii au parte de o zi destul de proastă, cu nerăbdare, cu impulsivitate și cu probleme pe sănătate care pot să apară și pe relații în același timp. Este zi de aliat, dar nu este o zi bună din punct de vedere al energiei zilei deloc. Nu vă ajută, s-ar putea să apară mici obstacole, spun mici și nu mari, pentru că totuși e zi de aliat. Da? Deci, atenție, precauție și purtați pagoda celor 5 elemente, pentru că din nou vă confruntați cu această dublare de energie malefică. Am ajuns deci la bivol și la tigri. Spuneam la tigri acest amănunt, fiind zi de maimuță, este zi de dușman. Aveți grijă în intervalele orare următoare. Aici avem mai multe la tigru. Între 3 și 5 dimineața și între 9 și 11 dimineața. Da? Mai ales atunci, pentru că e trafic mult, atunci deja e trafic. Eu nu aș conduce dacă aș fi în locul dumneavoastră tigri în acel interval orar, între 9 și 11 dimineața și nici între 3 și 5 dimineața. N-aș pleca la drum lung, în niciun caz în această zi. Nu este bună deloc pentru plecat la drum lung. Nu este bună pentru voi nici să semnați nimic important. Iar pentru bivoli, este o zi de ceartă, de răzmeriță, cum se spune, de nerăbdare, de conflicte verbale apărute din senin, de la o, nu știu ce, o chestie mică, da? Atenție, nu vă enervați. Maimuța poate să producă aceste escaladări, da, de tensiune în anumite circumstanțe, se leagă niște energie acolo mai prost sau nu se leagă de fapt și vă pot da aceste probleme care chiar să vă enerveze, să vă înfurie peste măsură și nu ne dorim acest lucru. Deci atât bivolii cât și tigrii, aveți grijă în această zi de maimuță, nu luați totul de-a gata și analizați orice vi se pune în față să semnați. Citiți de 10.000 de ori și mai bine nu semnați dacă aveți o nelămurire sau ceva, o strângere de inimă, așteptați următoarea zi, care oricum va fi mult mai bună. Bun, pentru nativii iepure, atenție la cheltuieli, atenție la furturi de obiecte personale în această zi, energie destul de accentuată și de nocivă și, ce să vă spun, bineînțeles că și violența poate să își spună cuvântul în cazul iepurilor, deși ei nu sunt o zodie violentă deloc, nu este o zodie care să sară nici la bătaie, nici, dar totuși este o zi mai stresantă, aș numi eu. Să ne oprim doar la stresant. Nativii dragon și nativii șarpe sunt cei mai bine aspectați în această zi de 21 februarie, cei mai bine aspectați cam din toate punctele de vedere. În primul rând că pentru dragon este zi de aliat, pentru șarpe zi de prieten secret, dar și energia este de prosperitate, de mulțumire sufletească, de stare de bine și de lucruri care vin spre voi în sens benefic. Ziua de joi, 22 februarie, joia viitoare, zi de cocoș sub elementul lemn-in, este o zi în care cocoșii se iau la trântă între ei, se războiesc cu multă lume, încearcă să convingă și nu reușesc. Atenție cu această încercare a dumneavoastră de a convinge. S-ar putea, și nu zic, nu să aveți foarte mare dreptate, dar ceilalți pur și simplu să nu vrea să nu vor ei să priceapă, nu vor să audă sau nu vor să înțeleagă, nu vor să asculte, în primul rând.
nu vă luați la bătaie cu aceștia sau la bătaie verbală, să spunem. Pentru cocoșii care aveți proces în 22 februarie, o zi foarte nefastă pentru acest aspect, s-ar putea să pierdeți, deci ar fi grozav să nu aveți proces în această zi sau să evitați cumva. Sunt mulți oameni care m-au sunat, nu e de mirare, au avut această energie nativ cocoș în anul care tocmai l-am încheiat. Și au avut an de cocoș cu a fost această stea și am primit aceste și mi-am adus aminte acum să le răspund pe această cale că nu este aceasta o zi bună și să aibă grijă chiar cam toată această lună, da, cu acest aspect. Nu vă certați. Nativii câine au o zi de probleme în planul sănătății. Încercați să evitați aglomerațiile, nu vă hazardați, nu vă duceți în locuri unde sunt mulți oameni, evitați locurile unde auziți oameni strănutând, tușind și așa mai departe. Deci evitați spitalele cât se poate, nu vizitați pe nimeni pe la spital în această zi de 22. Mistreții au și ei o energie de boală, poate să-i acapareze așa pe parcursul zilei. Asta poate să însemne că nu aveți energie, că nu vă simțiți chiar în largul vostru. Și încercați să vă odihniți ceva mai mult, atât nativii câine, cât și nativii mistreți. Șobolanii au o zi foarte bună și cu mult spor, cu multă alergătură, cu multă muncă, dar cu foarte mult spor în această zi de joi 22. Foarte încântați de ceea ce iese din mâna lor sau din spusele lor. Pot să bată palma, pot să semneze ceva important, pot să... să facă tranzacții importante, să ia decizii importante, pot să comunice foarte bine și au și inspirație și poate să apară cineva în preajma lor, fie că e cunoscut, fie necunoscut, care chiar să le arate drumul, să le arate o cale. Nativii bivol, o zi minunată din punct de vedere al relațiilor în general, sunt foarte carismatici, sunt foarte bine văzuți, poate să li se propună chiar ceva foarte important de la locul de muncă sau din alte sfere. Sunt mai iubăreți în această zi și sunt iubiți. Li se spune, li se arată acest lucru și lor le recomandăm să arate acest lucru dacă sunt mai timizi. Pot să facă o propunere importantă persoanei iubite sau să își găsească pe cineva în cazul celor singuri. Totul este să socializeze. Nativii tigru sunt și ei într-o zi foarte de bun augur, cu multă muncă, dar foarte bine văzuți și cu mult spor și cu succes efectiv. Nativii iepure, iată, o zi de cocoș adevărat, o zi de dușman, însă nu au energii ostile, în afară de această zi de dușman, ca zodie, nu au energii ostile deloc asupra lor, ba dimpotrivă, au o zi în care prosperitatea își poate face loc, dar e adevărat că pot să apară mici obstacole, bețe roate, din partea zodiei cocoș, a zilei, e foarte adevărat. Nativii dragon, străbat o zi de prieten secret și cu o energie destul de bună a sporirii prosperității lor, asta înseamnă că pot să facă bani mult mai mulți sau să li se propună ceva, să fie o șansă, o oportunitate pe care să nu o poată refuza și să nu-și dorească să o refuze și le spunem să fie cu ochii și cu urechile deschise. Nativii șarpe de asemenea au o energie pozitivă și în genere de dimineață, de vreme până seara târziu, o zi foarte bună din multe puncte de vedere, multe aspecte benefice asupra lor și străbat o zi de aliat, desigur, de ce îi ajută și zodia cocoșa zilei. Foarte de bun augur, vă spun, ei sunt probabil cei mai bine aspectați din tot zodiacul în această zi de 22 februarie, joi. Calul, că pe el nu l-am numit, ei bine, are o zi proastă, probabil că e cea mai slabă zi din săptămână. Mare grijă la sănătate și la temperament și la răbdarea în cuplu, mai ales. Deci pentru cei care sunteți în cuplu, în familia voastră, multă răbdare vi se cere în această zi, controlați-vă temperamentul și aveți răbdare cu ei, chiar dacă unii poate nu pricep ce vreți voi sau le dați sarcini la locul de muncă, să spunem, și n-au făcut ceea ce trebuie, încercați să nu-i pedepsiți, să fiți puțin mai răbdători cu cei din jurul vostru.
Și nu vă enervați, pentru că sunteți afectați puțin și cu sănătatea posibil. Nativii oaie sunt într-o zi de pierdere financiară. Atenție mare, nu semnați nimic, nu luați decizii importante. Atenție și cu bunurile personale, dar și cu cheltuielile în genere și micile accidentări posibile. De asemenea, maimuțele, care au aceeași energie ca și oile, într-o zi de cocoș, deși pot să facă bani, pot să-i și pierdă la fel de repede. Deci, chiar în aceeași zi. Deci, pot să bată palma, să spună că s-a rezolvat ceva și, de fapt, să fie trădați sau să fie cumva manipulați chiar ei, maimuțele, și să piardă ceea ce au crezut ei că, de fapt, au câștigat. Deci, mare grijă la cei care vin prin preajma voastră și vă pot influența sau vă pot prezenta o situație în roz, care de fapt nu e roz, da? Atenție, pentru că puteți pierde ceva. Deci fie că este o promisiune și de fapt nu iese, fie puteți pierde bani, fie puteți să aveți parte de mici furturi, atenție pe unde vă puneți obiectele personale, pe unde vă parcați mașina și mare grijă atât oilor cât și maimuțelor la posibile mici accidente. Cu aceasta, dragii mei, iată am reușit să facem emisiunea într-un timp ceva mai scurt. Mă bucur că am reușit, totuși era cât pacii să nu reușim. Eu vă doresc încă o dată un an nou fericit, cu multe realizări, cu sănătate și cu prosperitate și aștept sugestiile și întrebările dumneavoastră în continuare. Să ne auzim cu bine, să ne vedem cu bine pe 22. Iar marți, încă o dată vă amintesc, pe 20 februarie, la... librăria Cărturești Verona. Este foarte aproape de Bulevardul Magheru, lângă Ateneul Român. Această stradă Verona este micuță. La numerele 13-15 este librăria Cărturești Verona. Vă așteptăm la ora 18 pentru semnat calendare, pentru a face poze cu dumneavoastră și pentru ca dumneavoastră, cei care nu ați reușit încă, să puteți să vă achiziționați almanahul. Vă las cu bine. Gong Xi Fa Cai. La mulți ani. Să fiți prosperi.